Polițiștii din Borșa au fost sesizați ieri prin 112 despre faptul că o femeie de 55 de ani l-a găsit inconștient în curtea casei pe soțul său, un bărbat de 61 de ani. În baza sesizării, un echipaj al Serviciului Județean de Ambulanță a intervenit la fața locului, ocazie cu care a constatat decesul bărbatului. Din primele verificări efectuate, s-a stabilit faptul că bărbatul prezenta leziuni în zona capului. Cu ocazia intervenției la fața locului, polițiștii au identificat și un bărbat de 33 de ani din Borșa, fiul decedatului. Bărbatul de 33 de ani se află în custodia a poliției, iar cercetările urmează să fie efectuate în continuare de o echipă complexă sub coordonarea unui procuror din cadrul parchetului de pe lângă Tribunalul Maramureș.